Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la primul meu tutorial de pe acest canal. Acest tutorial va consta în faptul că vă voi arăta cum să descărcați GTA San Andreas și să instalați SAMP. Păi, în primul rând, băgați acest link care o să fie în descriere. Acesta este. Pur și simplu dați download și o să vă apară o arhivă de tip WinRAR. De asemenea, WinRAR link în descriere pentru a-l downloada. Îl extrageți, dați extract here. Eu nu o să mai fac acest procedeu deoarece l-am făcut. Pur și simplu dați next, next, install, selectați unde vreți să vi se salveze și după care intrați în folderul Haldom. Este un folder și copiați crack-ul și îl puneți unde ați instalat GTA San Andreas. Acum, cum să vă instalați SAMP? Să trecem și scriem aici download SAMP și scrie aici SAMP 037 client mirror by SAMP team. Mă rog, îl downloadați și să nu schimbați locul unde să se instaleze. Trebuie să SAMP trebuie să se ducă, trebuie să lăsați să se instaleze default, pentru că el o să se pună în același folder unde este GTA San Andreas. Și vă rog să-mi scuzați bălbăiturile și tot așa, dar, da, primul video n-ai ce să-i faci. Bălbui cu emoții, chestii triste, mă rog. Și ca să vă demonstrez că îmi merge, am făcut și eu fix același procedeu, doar că eu l-am făcut cu Power ISO, am montat o imagine ISO. Voi, dacă nu vă pricepeți să montați o imagine de tip ISO, puteți să faceți cu WinRAR. Părerea mea era că era mai ușor cu WinRAR, dar am făcut-o cu Power ISO, pentru că în acel moment nu aveam WinRAR. Acum mi l-am instalat recent, deoarece am avut și ceva probleme cu Windows-ul. Mă rog, îmi scuzați, am lovit microfonul. Și ca să vă arăt că mie chiar merge, mă rog, eu o să-i dau acum rana pentru că am avut o eroare și dacă vreți să fac și un tutorial cum să fixați acea eroare, acel crash. Și pur și simplu, uitați toate cele 4 servere sau 5 câte ori fi, nu stau să le număr acum, pe care mă joc eu. Și pur și simplu, dacă vreți să adăugați un server, dați aici pe văzutul acesta, băgați hostul și aia e. Păi, no, bun, dacă v-a plăcut acest tutorial, nu ezitați să apăsați butonul de like, cel de subscribe și inclusiv cel de share, pentru că pe mine m-ar ajuta foarte mult, mai ales că sunt la început. No, bun, pe data viitoare, la revedere!